Bună seara, urăsmutritori! Gine ne aflăm iar tu joia din mobete armânească. Iertari ca mănăm niheamă, ama câtivăroară tehnologia nu este, ne da cripărea și țin, ne este zori cu ea. Gine ne aflăm, tu este un nou an, vă urăm a tuturor un an ambar, vă si dut că tu te așiți cum vă va inima și ia că tora seara nizem și adrăm mobetii cu un altul cântător armân de gărții, Foti Caravioti. Foti, gine ne veniști tu moabete armânească, hărioși să ne vedem tora seara. Gine vă vlai, știți toți gine, este mare tine și ευχαριστώ mult de reclamarea țea. Să ne vedem, să ne cunoștem cu mulți alți ce nu mă cunosc, prieteni și Maria nu cunoșteam, prieteni eu cunoșteam. Și așteptesc că vă trecem gine. Unul ar de chiro, dar domnul cu armâname de turămânei. Iertare niheamă, avui și mine niheamă criparea oații cu tehnologia. Eu prinde scaftul iertare, că ce avem teamă amânare cu tehnologia, ce să adrem? Nu știm și tot igen. Nu are ceva. Haraua este mult mare, că putem să ne vedem, că putem să ne avzăm, că putem să zburăm armânești. Și ca tu ca și andamusia noastră, a hurhita este cu moabetiti zurținli a noastră, așa că va de întrebăm știne să ne spunem da o zboară, tipă pâini, tipă rință. Eu mi-amintai Veria, știți Veria, o mai Macedonia? Știm, avzăt averia, cu durut oameni. La o lunile n-au sute să iedzăți 8. Să iedzăți 7 de ani. Mi-amintai Veria și proți ani crescui cu papa, adică ce tatăl și mămâni era dascăl la zănate și născânți ani lucra a Horia, că ce așa era lucrul, este greu atunci știi torni tu locul Iohi, de acolo Iohi, prindea și lucrezi născânți ani largul și de apoi pe galea, cât mă vecliu știi fați, știi torni mă înapoi. Și așa eu și sora mea crescum cu Paplu și cu Maia, că ție nu putea să ne țină părinții. Aceea era bun, că ție noi crescum eu cam mult că eram cam mare, crescum cu Paplu și cu Maia, și asta era mult bun pe eu, în viață mult bun, în deadere luai multe de acești oameni, vreți oameni, le-am pe inimă, dai-mă le-am pe inimă, dai-mă le-am pe minte și acele deadere multe stihiuri. Toate acestea se cunosc astăzi, adețele, cântițele, Nicolu Armănescu și vrearea pe toate acestea le luai toate de acele. Așa e băghinea cu eu sunt. Mi-amintai Verga, crescui până cu 5 și 6 ani cu aușile. Acele de focul rămâna mea, învețai cântițe, învețai părmite, învețai istorie, și de mic ficiuric, dar mă ședeam cu el de-a domnul. Eu nu nigeam să joc cu alanți ficiorile la vițename, stăteam cu aușile, cu moașile, cam mult cu aușile, și ureacele aveam teasă, acolo tăsav du țâțu cu acel țefta. Și nici când de ori mi-a unea, că ce ca bărbat ți-era, vrea zică și zboare, și nu era trăficiuriți. Eu acolo avârligă liceam și ședeam acolo și avut de ce vă zică de Nicu, ficiuricu, îmi țin aminte toată oară cu o fluiară în mână. Bătea fluiară papluni, lălănile și alții acolo de soia noastră, cânta, juca, era toți oameni miraclați cu jocuri și cu cântarea în gură. Și de el și eu
pornit să învețe cântițele, Nicolul, cântarea. Tora cu floiara nu ești posibil ceva. Luam floiara papului și cum auzeam cum bătea ele la oi, la moambeți și ahtări, îi dădeam și eu acolo și pe gale o învețai singur. Nu ești posibil ceva. Dar apoi Mult mușat, mi se pare și să înveți singur, să ai mirachete, te băteari fluiara de la o nălichea cât nică, este mult mușat. Care al trăiesc, ne cheamă multi, știi cum era bana, toată el chiro acolo cu pupâini. Bana. Cum, nu știu, ți adeți, aveați acolo. Bana atunci, cum vă știți voi, cum vedeți și astăzi, nu are vără schese, nu este ca astăzi. Nu este alte turlii. Alte turlii. Noi zburăm 40-50 ani mai înapoi. Al lumea era bană, nu avea vără schese cu astăzi, oamenii era cam vruți, aveau o legătură, ajutau un cu altul, avea ajutorul un cu altul. Și bana era malișoară. Astăzi le avem toate, dar nu avem ceva. Chirum vreara, chirum acea legătură. Ne găsim că him oameni astăzi. Așa peste Pșescu. Alăxi bana, alăxiră multe lucruri. Tehnologia aceea este bună, dar are și niște slabe lucruri. Ce nu sunt buni. Prin noi și traficiorile. Ți putut să alăxească atât mult tu geanul a oamenilor de să alăxiră și ea cât mult. A rămas tehnologia, este lucruri care este cubate. Nu este mai tehnologia. Alăxea este bană. Trec cu ani și nu torn înapoi și alți oameni atunci altă minte avea, cu altul trop, cu altă soi și menduia și făcea lucrurile. Astăzi mă treia știu unde se scoată ochiul al landului. Nu e, cum să zic, nu avem migitor, him singur, nu știm care se adă lângă noi. Fugiră toți de hori. Mare problema este. Fugiră de hori, armașiră ermi și ponte și fugiră toți dusere la căsăbăți. De acolo peste Pșescu că perni problema mai mare. Când își chirură rădăținile cu andețile, cu orli, cu armănamea ce băna în hoară, de acolo se sparge lucrurile. Pe gale, an cu an. Dusești de adeți, aduți aminte toate el chiro vără adeti, de care aveai mare mirachi, ți avea hari? Adeti. Mi-a râșea mult când vinea stămăria până ieri veara, cam mult veara, că ți-ai rămâne și că și cam mult veara, că ți-ai iarna era cu arniuri. Veara cam mult, cu jocuri și cu adresele, a căța corul, toți mărli, cu misuhori, și când da cam mult cu gură, cântici armânește-mă pe grețească. Noi avem cântici și pe armânească și pe grețească. Cam multe sunt pe grețească. Nu știu cum era înainte de 100 de ani, nu știu și eu, ca să aveam mai multe cântici pe armânească, astăzi așa, știu că este cântici de corul mare, se joacă la vlăcuhori, la armânești hori, tot știi că ai venit în multe ori ala, sunt pe grețească mai multe. Mă sunt trărmâni, zboarele și toate zburesc cu trărmâna mea. Mă sunt pe grețească. Ți-s cântat toate chiro armânești, poți să duci, vă da o trei de ale, ți le și tu minti de toate chiro? Cum nu de duche? De toate chiro. Zicești că avea și pe gărțești și pe armânești. Vă dau trei cântiți ți era pe armânești de atunci, de aței ani?
Nu știu care așa permânește. Eu le aflai, să zic un paradigma, ficior de Samarina. Cam mult este cunoscut pe grețească, pe diate Samarinas, more pe dia caimena. Vă zic că more ficiori mărați. Ficior de Samarina. Cam mulți îl cunosc pe grețească și era cândicul, și l-o aflăm. Și aici cândicul Samarina, noi îl avem camerghiuloi, nu este cândic trăgioc. Dar apoi îl fiață trăgioc. Că zboarele sunt răunți zvătă. Bă, știți, ele sunt zboare trănilă, nu sunt zboare harau. Și papa ne pânază când este cândicul cu camerghiuloi. Vechiul, maușli. Când o chim la pânigirul, îl jucăm autosoia și cum îl știți voi cândicul. Eu îl cunosc și pe armânezi și pe grețească. Nu știu care era mai vechiul. Și toate cântiții este întrebare. Aș am desi să aduceai aminti vără cântec ți era pe armâneaști de atunci, de andai erai tini acolo cu pupânii. Cântiții are și permânești. Și cântițile, știi cum era atunci? Cam multul le știa cântițile, acel ce avea mirachi și putea să dară stihurile singuri. Nu era și mulți. Cafehoară avea de vă dau 3 oameni actări, ce avea mirachi și putea să dară stihuri. Și acel le cunoștea este cântițele. Și pe armânește și pe grecește. Poate în scândi cântițele și le cunoștea acelul și parea lui când și afla de atunci și cânta. Alanz în hoară nu le cunoștea este cântițele. Știi cum este? Trățea este, nu este efcul, este greu să afli un cântec este, cât vechi este, era pe armânească, era pe grecească, are și pe armânește, are și pe grecește. Asem ca un cântec este în promovarea, vine Onia în Hoară Samarina, Seminai Gardina, nu știu care îl cunoașteți voi cântecul. Și care altul. Vă văd cu smilirtați, voi ficiori sărmâneați. Fără vă zic cântiți de Samarina, nu de alt ori. Mult umșat că toate cântițile astea ți le aducești și amintiți burăscu de Samarina. Știi, ei își făcea în hoară, l-o făcea cântecul. Este o cântecul zice asem. Vă văd cu smilirtați, voi ficiori sărmâneați. Ți s-a dară Samarina, tu mușata noastră fară. Nacul al papă vinde fiate. Școala al deși vinde fiate. Iisusită la furcheatul, o vindu la pervuleatul. Fără de mâmă, fără de prică, paia, o vindu la ea fetică. Și la fiațără, cândec. Toate este ce era trăiare, toate este lucruri. Acel ce putea să dară sticurile, le făcea cândiți. Așa era atunci. Mușat. Hai să-ți spuneam că mi se pare timirache că toate 3 cântiți ți le adusă și amintiți burăscu ti Samarina și tu părăstă seara pe Facebook a spus-mi că zărțina de la Fumeiaț este de Samarina. Și vreau să spun că mi-ai zis că e alina acolo cu oile, cu multe oi, vreo 3 nii canda, munții de acolo de Samarina, până la anul 1940, mas chiegini, și că de-apoi nu mai spație este un lucru. Care ați vrei să zici nici tia este lucrurii și să ne spui zboară știi la Samarina, că este atât avzâtă, știu cântiții, știu zboară și vai mulți de aceea țină mutrescu nu știu cât mult ti Samarina, zburăscu ti armănii țin zătu grții și voi să mă întâlnesc să le spun amutritorilor că masa aibă văra întrebare titini, pot să bagă să-mi live-ul ți zvârtește tura pe Facebook și Maria vă ajută să aducem tu moabeti. Bine. Cum vă știți, Samarina și până azi este una mare foară. Vechiul chiroi era ningă că mare. Cu acel chiroi zicea papanli că avea
100 de nile de oi. Oh, Astăzi are vărligă la 10 de nile de oi. Trecură ani, vezi cât jură toate. yes. Și atunci, cum vedem și cum avem vizită și de la cel ce venea atunci la Vlohuhori, cum era Weigand, Pucheville, Weiss și Tomșul, toți aceia spunea că era o mare hoară, arhundească hoară, cu oameni buni, cu avuți, cu oi, cu ohtari, arhundață, cu căși buni, cu tot tipul și cu tăi. Așa spunea Samarina. Și atunci Yes. era marea hoară de la Armenami. Astăzi, marea, putem să zicem că este mingiul, că ce are mulți oameni ce rămân acolo, ce bănează acolo. Samarina era, dișul anul era goală, că ce fugea toți, cu arniuri, și la de disă era plină de oameni. Este Tora. Dumneavoastră are oameni ce ar mâna acolo și iarna? Nu. Tor are mai mulți oameni. Tu vei că avea vreo două femei ce ședea acolo să avea de hoară. Hoara. Astăzi, că ți este Vasilița este în apă de Samarina, un munte ce are un munte ce are trăschi, cum se zice, sport, să dar schi. Și eu cunosc cu toți ghind toți trăschi și de Vasilița, tot este Horia Vărnigă și Samarina, a pornit să aibă mai multă lume. Are mulți turiști să ghim acolo, trebuie mâncare, trebuie bea, trebuie imnare, trebuie să dară schi, trebuie neaua, trebuie iară. Are pe și un dăț, atunci nu avea vreo un dă care își vrei și dormea acolo, nu avea ceva. Doar are multe. Are taverne, de mâncare, are și cafeterie, are și de toate. Doar și viața și calea mai bună și putem să ne ținem mai ieftul, mai lișor este doar să te duci în afară. Rădățina noastră, cum se zici, noastră era de Samarina. Papa nici cu frații lui avea 3 nile de oi. Eu nu le prăftășește toate oile, prăftășeie mult mai puțin, când eram mic, până lichia de 10 de ani, 11 de ani, până acolo avea oi. Dapoi le vindură. Și până la unele în 140, cu polimul cu italiani și cu germanați, ieșea afară Samarina. Apoi ăsta mă țiră că avea problema de după polimul și rămași erau în ghiostul câmpul. Cum abțin eu. Rădățina era de acolo. Ce altul, nu știu ce altul vrei să zic de... Știți că Samarina este mai înaltă hoară la înălțime, mai înaltă hoară la Balcan. Are un nili 650 metri acolo în Suhori. Niscândi căsii sunt mai jos, mai are și niscândi și căsii sunt mai sus de este. Dar domnul cu Denis, cu cățena îngățeam cu denischiațele, taha care este mai înaltă, mai și Denis cu ea este înaltă, deci mșată hoară, zice mai litim. Cele doi hori sunt mai înalți, știu gății, mai știu Balcan. Și sunt armenești hori. Cimșate. Dai mă. Așa. Cadu să-și era aminti de păpăi. Andahim tu iliki camanică, când nu năim tu mintea câte multe întrebări să le băgăm a păpăinilor, ca să învățăm cât că mai multe de la ei. Nu știu până tu ții ilichia, știni păpăini aproape de tine, ama
cu mintea de azi, de om tu ilichii, zicem. Ție întrebări v-ați vrea tora să le bați apă pâinilor și nu l-ai băgat atunci toți el chiro unde erai cam tineri, cam mai mic. Întrebări. Și întrebări, mă știu ce vă dram maghieni astăzi. Vă învățam de el cam mai multe cândiți și istorii și îndeți și cam câțe logică este. Câțe astăzi avem tehnologie. Atunci nu aveam tehnologie. Când aveam papale, nu aveam tehnologia. Astăzi avem tehnologie, dar nu avem papale. Așa este problema. Eu unde eram micu, ne-avea dus de Germania un hectare, cum zic, recorder, ce îngrăpșește boace și băgam caseta înăuntru. Era casete atunci. Aveam o casetă de Germania, ne-avea dusă. Și cu această casetă înțeam la papa, le îngrăpșeam cândiți și hectare, ne turnam acasă, ne îngrăpșeam pe carte zboarele și hectare, și iară alea este caseta, ninga una oară îngrăpșeam alte. Le stingeam alante și îngrăpșeam duchești câte am chirută, eu, ca fost. Câte am chirută, că nu aveam tehnologia, ca să aveam casete și băgam înăuntru, să aveam astăzi tisavro, cum zice, ghisteare, cum ziceți. Nu aveam tehnologie atunci. Nu aveam tehnologie atunci, nu puteam. Astăzi, ca să aveam papă în liețeli, unele de întrebare vreau să le făceam, cum făcea unul și cum făcea alantul și cum. Doar avem cam multă minte și în mare de ilichii avem nu avem papă în și acele astăzi, șniga astăzi, nu este amânat. Eu am zis multe ori la soțate, că ce nu băgați la ficiuriți? Am ca fi soțată, băga ficiurițile, ce eu acolo se înveață și joacă și așa. Îți duc acasă lor și întreabă pe paplu și pe maia un kind, o istorie, un părmit. Macă caze ficior făcea este lucru și până azi va avea multe cam multe de cel ce avem. Nu la dară. Adram un cor cafe anul, iarnă, și un cor veara în hoară, biți lucrul aceea este. Tora cara snav de cam mulți, pasi băghini cara putem să adrăm actare lucru tu cafi un tu taifurli tu fumeili a noastră tu soia a noastră. Bine, mă chirură multe, că chirură țeli mai vechli, ce știa mai multe. Tot, cum trec ani, cât mai puțin vă știm. Poti, așa cum zicem tu părăstă seara de pe frânza armâna mea media, tine hidascal. Și mea, de care a spus că și părinții ată era dascali, minduiesc că nu fuzorii staleți știni idia cali, idia zânati. Cum a păpusiș? A este lucru, luași urnechii de la părinți, e cum fuminduiarea atunci. Să zic că Lifia nu ne pim să văr să da vese zânatea. Cum vedeam el și cum ziceam și noi, merul sunt merul vascadă, așa și merul la merul că sunt merul. Era bun lucru, cum vedeam de tatunci de mumăni mi-arișea, a este zânate, și doar și eu, mi-arișea cu ficiuriți, cu lucruieți, cu care să înveți învățarea așa tare. Și eu lua apofășa și mi fac și eu dașcă. Protozenate, că ți-e alan de zenate ești cu clarinul, cum știi. și cu cântare. Tatăl meu, cum să zic, și mama era dașcal, era bun dașcal, nu că ți era mama și tatăl, cum zicea și oamenii și alanță ți le avea dașcali, eu, și eu învățai multe de el. O vreau mult și eu este lucru și mi fac și eu dașcalul, cum să zici mâine. Greșit întreb, ții lichii au ficiuriții, ții înveți la sculi, cât măr sunt tu?
toate ilichiurile de 5 ani până la 11 de ani. Proto școlile ce sunt ficiori, învățăm acolo toate matematică, trei limba, matematica, istorie, geografia, toate astea. Anda sunt niți ficiuriții Nica și Esta nu am nici. Am prota clasă. Nițile, 6 de ani. Gândesc că este mult mușat și mi se pare și zori tu Ghiulchiro, că lipsește să ai mult angătan, ți șteare, îl dai mai largul. Mă treați față. Mă înapoi ficiorul era, cum să zic, era mai lișor și le faci matema, avza. Astăzi ficiorii sunt culăstare. Astăzi ficiorii este mult greu să le bați pe cărare. Că am învățat alumtrea. Am învățat cu tehnologie, vă vedeți voi ficiorile voastre acolo, câtă oră cu mobilul tu mână cu tablet. Știu mai multe de noi astăzi. Că ce este bana și cu tehnologie și cu asta, ficiorile te vindu și te acombru astăzi, cum zicem. Știu multe, sunt multe acțiuni. Noi Stipsescu că atunci eram mai geni când eram mici noi la școală. Mai geni învățam. Nu știu, era dașcale mai buni, nu știu să zic cum. Aveam mai puțini să învățăm și ne făceam mai buni. Astăzi învățăm la ficiori mai multe, nu sunt buni tot. Ama Pisipsescu mea, zicești că ficiorii ziua de azi cilimeni știu mai multe de cum erau așa un chiro, așa asti. Ama oații Pisipsescu că angreacă multul și dascali. Că mea angreacă multul la este ilichii multul nic, ți axi îl da dascali mai largu tu șteari a ficiurislor. Tini la ți ai angătan, ți axi ai tu minti și vrei să li treci mai largu cât ficiuriți. Mutrea. Da, eu minte aveam și cum aveam învățat de tatăl și de mumăni, de cele ce aveam învățat la facultate, unde eram student, prinde și se ducească ficiorul când vine la școlio, că la școlio este una defteră fumeale. Protă fumeale este acasă, cu părințile lui, prinde și făceam ficiorul trăzva ta zgină la școlio. Cu merachi zgină ta să înveață. Este greu de noi că asta înțeleg și fumeale. Vezi, la fumeale părinții altul lucrează. De tahna până seara. Exact. Ficiorile nu le dau și multă ahtare și masii. Când ori, astăzi nu zburăm acasă. Dacă ți-am unele ore și n-apăr un mobil, un ahtare, un laptop înainte de noi, stămățăm și zburăm cu ficiorile. Astăzi ficiorile au problema cu zburarea acasă. Nu poți să zburezi cu atât geni cum zburam noi atunci ce eram la școală. Că noi zburam, grăbșeam mai mult. Doar astăzi nu zburăm și atât mult. Și la fumeale înăuntru. Alăxei bani, nu știu cum vine răiește ani tora. Ce să zic? Dai eu, ca dascăl, Pistipsescu și pot și voi să înveți la ficiori, schibă buni oameni, schibă oameni cu tine tu bana lor, zbânează cu tine, că să află un lucru păimânii când o crească, că se lucrează, să doară fumeale și cu fumeale schibă buni părinți și buni păpâni când o vine în rada lor. Să schibă păpâni. Tării lucruri învățăm. Pistipsescu prota șculiul prinde și înveață la ficior, schibă oameni buni, și apoi învățarea, grăbșirea, matematică, toate astea la Prota prinde și le adrăm oameni buni. Asta este
scopolul, cum să nu știu cum să scrie. Ok. Ok. Aici este prinde să dăm la școală. Totul lucru se prinde smutre. Карамотрешта și înapoi cai țiva indian da hi dascal, cât multul sa lăxia este turli di dari malargu așteriei, cât cilimeni, di motrita dascalui, și cum lipsește sibu un dascal tueta esta, un springhiț. Atunci, altul și era dașcale, atunci și altul și era astăzi. Atunci aveam și ne dădea și multul scop, știi, ne bătea când nu aveam, când nu eram bun piciori. Și astăzi nu avem ahteri lucruri, bitisiră tu te este, și nu e bun pentru ficiorile, ma de altă parte, se fugiră mult ficiorile astăzi. Adară ce vor, trecum tu altă parte, de una parte trecum tu altă. Și una parte nu e bună. Și altă parte nu era bună, mai și este ce băneam astăzi, nu e bună. Să știi, niheamă cilimealul să zduchească nescânti sinuri. Ți poate si badra și ți nu-ți poate si badra. Așa prindem, nu-l băgăm sinuri și noi acasă, ca fiuntul femeia lui, vedem că ficiorile le avem sărghite. Aici vor, dar nu-l dăm, ne scândi ori și noi știm că nu-l dăm și mașini mari, atât ce prindea, și ficiorile în viață să dar aici vor acelea, dar aici cu mintea lor, dar aici vor acelea. Și nu e bună asta. Prindeți băgăm sinuri, cum zici tine, de acolo se sparge lucrul. Și la școlă, când e unul ficiorile și sunt învățați de femeia lor, așa, cu estul tropul, și noi, dascăl, dapoi avem probleme. Nu le băgăm, nu putem cu școlie și le băgăm pe cărare. Că cei sunt învățați, altul soi. Este o mare problemă asta astăzi la școlă. Noi adrăm aici putem și daima căftăm și ajutorul a părinților. Să avem una legătură, una darăloare bună oficiorilor. Ok. Este, îmi pare zori. Zori este, mare zori. Bine, casă lucru are zori. Nu este și bără lăcuță, și bă lișoară. Ca răspuns îmi spui, nu știu, m-ați vrei să nu mai spui, dau 3 lucruri, cum lipsește și bun dascal tu eta asta, un springhiț. Bun dascalul. Nu este ieftul, este greu lucru să schimbi bun dascal. Astăzi un dascal prinde schimba pedagogia și înveață ficiorul cât este. Și fără de toate matematica, istorie, geografie, dascalul să dar în schimb de ore psiholog, să dar în schimb de ore părinte, avem și ficiori ce nu au părinți, nu au părinți. Și între noi, tată și mamă, că ce nu au părinți. Avem și hătării ficiori acasă, multe ori. În schimb de ori, ficiorul nu-i gine, prinde să ne fac și iatru. Și îi dau vărighetrie, că aici avem la școlă. Vezi, este lucru, dascalul este picior între toate lucruri, cum zicem noi. Prinde și știi să dai de toate, doar, între pedagogie, dascalul prinde să înveață ficiori, cum zice și mai înainte, se schimbă buni oameni când va să crească, proto este esto, să aibă vreare tra lanți ficiori ce sunt acolo la școlă și tra dascale, să aibă tine că mai mult și tra părințile lor. Ce cresc cu ficiorile, să nu zboresc cu unițe la tată și la mamă, ei le lasă, le părățesc cu tună cohi acolo și fugul în apă artificiorile și
și după aia spargi cu meale. Am aspeația este locul fug ficiorului și un colandul nu pot să zborescu, să află una margină, sparge locul. Sparge E fumea. și dascalii și lipsește tora să învețe când și mai mult. Îți luadează pe partea asta, zicem și cu tehnologia, că vrem, nu vrem, intră tu sculii mai mult și Așa e. tehnică și lipsește și dascalii să știi cum se lucrează cu ea. Așa e Yeah. punctul. Zburăm tora de protata zânati și cum zicești și dialantă zânati, acea cu clarina, lipsește să zburăm ni cheamă. Să ne spui cum se face istoria, permiflu de luași pe ascumta una clarină, o am cumpărat și am erai de vreo 11 ani, care asta în minte gine, și eu ți vine mirachea de clarină. Cum se tine ca permif, că ce toți cei ani, când eram eu mic, era greu să înveți un instrument. Și cam mult clarin. Eu vă văd cu istoria a mea, cum se face, să ducește, să duceți voi cum era atunci. Cum vă zici mănânde, eu băteam fluiara de când mi țin aminte, aveam o fluiară cu mână. Cum învețai fluiara, ghini, singur. Până oară de chiro, luaia pofa și singur. Eu, cu mintea mea, zici eu la părinți a mei că eu voi să înveț clarinul. Când au zis tatăl meu clarinul, ce clarinul vrei să înveți? Ce gift vă te drăm? Știi că atunci mai gift să-l bătea instrumente. Fără lăxire lucrurile. Nu, atunci armând îți bată instrument, vără oară, nu-și făcea. Le păzuia în lanță. Înveață altul instrument, zice. Înveață buzuchi, zice tată. Eu nu voi ce buzuchi în istoria. Eu de fluiară voi să înveți clarinul. Clarinul de ceva. Nu vrea să abdă, tură ți să dar. Eu plăgeam, eram atunci vreo 10 de ani, pe lichie eram 11 de ani eram. Apoi a luat apofă și de duș, nu le zici ceva, bebe. De mi duș lucrai la un lalăniu, frate și mumeni, avea una ducheane acolo și mi duș acolo și l agitam la magazin și ținut de dea pe rați. Eu toate este pe rați, le țineam, le adunam. Când o adunai mulți pe rați, dea de șningă ține la lăniu, că ține nu ajungea. Și le zic și eu, miște colo, zicem, lală, va cumpăr un clarin. Va cumpăr clarinul, îl știe tatutul, îl știe mult. Îl știa, vreme vătăma. Nu-l cunosc. Zice, cumpăr-l. Și faci tine cum vrei, tine. Zice, eu vă te ajut să dau câți parazi ningă vrei să lipsești cu parazi, îmi dea de parazile. Și mi duci cu el, dar că eu eram mic ficiuric, să rună tună ducheane, ți vendea instrumente, le dă duplo parajile, cumpărai un clarin. Când îl duci acasă, ce spiață, care vizut Dumnezeu și nu spări. Funico mare. Funico nu sfiați, ningă teamă vă sfățea, vrea sfățea. Celul lua și este tot instrumentul, va lubați vă săptămână și de apoi vă lăscuturi acolo cu margină, vă ducă chirute câți parați, zăhtari. Zesere. De apoi, zesere geni, care îți vrei să-l înveți, ama nu vă bați înainte la lume. Singur, când vă chem singur în acasă, când vă la lume înainte la oameni, aftari, nu vă bați. Geni. Și pe gale, când o vedea cel că eu aveam, cum să zic, apărnie cu fluiara, una parte de fluiara, ea știe eu cu clare, una parte. Cu partea aceea ce știam de fluiara, pe gale, învățai să bați clarinul, vedea și el cu eu, miceam ghine, făceam bun,
Pe care o greșire este, tutte este ce cea ochi nu va basi, nu actari, apoi nu avea vără problemă, și pe care și cu suțata noastră în verga era mare ajutor, că se îndedea efcherii cu toate inventuri și cu toate este ce avea la suțată, eu băteam cu clarin și nu mai și la suțată din verga și în Am verligă. vărlig. Și numță și toate câte pânegiri. Spiegale pe care o învățai clarinul, și după aia nu zicea ceva. Cât ne-a drai asem bun, ajungi la un ahtare, nu avea problemă. Ma lucrul era cum se așa, nu vrea părinții să înveață ficiorile, instrumente, ahtare, organi, clarinul și el avea și altă frică. Să nu părățesc studierea la facultate și mi bat mai cu clarinul. Zice, am alas alandă ce vă drem, nu bitișească. Tu te duci răgeni, învețai și clarinul, tare, acea istorie cum luai protul clarinul. Istoria și mea țigini că învița și bas clarina, că este mult sau mult. Astăzi este mai ușor lucrul. Fără părinții alăxime de asta, nu ahtere problemate. Ficiorul duc și la ficiorul duc și la școală, și înveața cu note și cu ahtare. Că noi învețam că cum cu fluiara am învățat și clarinul și cu reaclea. Nu știu, de văsesc cu cartea. Astăzi ficiorele sunt de la facultate și cu studiere la muzică și asta și înveață mai geni și mai geni îți bat instrumentele. Atunci nu aveam asta. Eu sigura că știi bați mult ghini clarina, că da, tu ahăti eventuri. Să ne spui, Niheamă, partea asta cu CD-uri, ai adrat cu muzica și tu țiturile de eventuri te-ai dus și ai cântat, ai bătut clarina. Eventuri, nile de turle, cum să zic, pânegir, nunță, cu suțate și grecești și armănești. Ce altul mi întrebași? De CD-ul, de serie scoasă. CD-ul, ne. CD-ul. CD-ul am scoasă, unul CD cu suțata armânilor de vergea, cântiți de bană armânilor, zice CD-ul ăstu. Și are cântiții, ce cântam iertatul Gheorgul Almanecă, cu Gheorgul aveam una mare sinergăsie de mulți ani. Eu știu acolo la suțată de vergea de la omenile în 185, 86, octombrie. Aduți aminte, ți-an are înșit acest CD, că nu mă dați în minte, ți-an era. Când și, ne pare la 96. 96. Mi pare. Este nu l-am tot înainte de... Mă da. înapoi, cu Gheorgulu și cu Nicu școala la Vierul. Și cu școala la Vierul ascultăm și negăuntoră. Tu seam de că este zile, este meștora ce mă înapoi. Și vă să scape și aia tuturor, este zile, sninga un sidil cu cântiți armenești. Am scoasă sninga un CD cu stergiul Ardacul. Și cu el lucrai, multul, mai stergiul era atic, nu avea tihii. Bună, știți că duce celul de țeane puterea, ce avea. Lucram și cu stergiul și îl aveam scoasă este CD-ul cu cântiți armenești. Bun CD-ul și este. Nincă un CD și nincă un DVD avea scoasă cum zice ți-am mușmăzia armânilor de găței acele grăpsire cântițile la una adunare la Minciu, acolo eu băteam eu la adunarea armânilor,
le îngrăpsiră, cum spun, via panelinia, nu știu cum se zice pe românească, le îngrăpsiră și le față CD și DVD, DVD. și acolo. De la un an da măsie. Aminciu, nu țin aminte doar care an. A este am scoase eu. Și am trimis de să scot și alte, știi, doar să scoți, este și scump, nu poți, nu este ușor să plătești și studiu, pentru că are și vă vedem. Poate trezarea și... Vă vedem ce vă vrem. Cum minduiește tine că putem să-i ținem azi mult mai aproape a tinerii de muzica armânească și mai de muzica armânească să fie armânească? Că cum ved eu la este ani, nu este și mult ușor. Nu mai trămâna mea. Eu ved ficioli, toți ficioli. Eu duc la suțate să înveață, joacă, gricește suțate. Permânește. Astăzi ficioli, chirură, este cum se zice cu interesarea, cum se zice cum se zice cu îndeaferul, interesează să ducă să înveață. Nu vor să ducă să înveață joacă. Cât se alăxir bană, alăxiră când ți abdu astăzi, sunt xeni. Cel de americani, nu știu și eu de sunt cândițele. Cam mult vorul este cândițele. După chirură rădățenie de cum nu te zic? Să și una muzică și este modernă și ația care nu este modernă, care îți zburaște dizărțiile tale. Așa este. Prede ficiolii să aibă legătură ningă. Cu eu, cum ved, ficiolii ce au legătură ningă cu coară lor, cu rădățenile lor. Acei ficioli duc și în viață. Și joacă, și cântă. Alanți ficioli ce nu au vără schese, nu au vără dare luare cu rădățenia lor și sunt la căsăbăți crescute, nu vor și multul să-și ducă și în viață. Lipsește, nu știu, satele armânești, poți să adară cam mult o ații, gândești? Pot ia cam multul? Eu pistipsesc că suțatele au o drată mare lucru. Că care nu era suțatele, nu aveam ceva astăzi. Suțatele le ținură. Și că mai multul la noi, trămâni, vă zicem, că mai multul lasă Mi-aduc o aminte de este proiectul mult mușaților, are suțata Diveria de adrația arhiv digitală cu cântițele. Suțata Diveria era unde la suțate era protopor, cum vedeți tine feațele și casă, este casa rămânilor ce avem Verga, și alte suțate de seară, de neauște, au faptă casă cu părață. Seară este un muzeu mult mușat acolo. Ca muzeu așa este. Și este mult bun. Că după acolo ficiorile, acel ce vor și în viață scândă și joacă, și suțata de Verga are multe mirache. Are oameni cu mirache, alții se înveață limba la ficiori, alții înveață coruri, alții înveață limba, alții... De toate este. Nu sunt și multe suțate ce dară este un lucru, cum să dară Verga. Cu multul mea că de Țânchiro ambițăm că prezidentul la Suțata Diveria este o tineră, mult mușată și aleaptă. Că tinerii au mirachi să smină și lucrurile asociatelor. Ne. Prota oară și bliari și mă și multul, și că este mult bună fată Lemi. Suțata Diveria? E prota oară este când este una miare? Prota este bliare la președinte. Până era bărbați. Tora luarea radă blierile, ia-și vedem și hăierii am blierilor. Avem hăierii care este mai bun fi bărbații e mulierile. Lemia este mult bună feată, are mult mirache,
Boață Tra- mușată, o am văzut și cântând a lui și este mult și, mușată și și boața. vedem cum vă ducă. Макари, și bună. Și așa peste cu eu, că sunt soțatele adară mult bun lucru la este parte Yeah. de tradițională și cu critici și cu jocuri și cu fel. Că zburăm de tineri, să aducem aminte că de atunci cu necucirați aveți și voi una taifă mușată, una feată și doi ficiori care ați vrea să ne spui îmi dau lucruri ei, Yeah. nu știu, ți axi, brușle dai malargu a lor și desiari vă râd ei mirache știi muzică. Cum zistene, eu am un surat de la unele 900 Bate încacitora în vesta că nu Teasis, știu. nu, stați, nu este o noapte. La unele 900 96 de atunci. Avem trei ficiori, una feată și doi ficiori. Feata este de 18 de ani. Heliun, alandul de tmes este 12 de ani și alandul este 16 de ani, este manic cu la școală. Feata în BTC una facultate cu limbi, translator, Yeah, yeah. zboraste patru limbi, cu grețească ținții și feații și aftare studiere la turismo, la turisteni și Yeah. lucrează la un mare hotel la Calchidichi, la Tretul Ciorlu de Calchidichi, aproape de Uranopoli, De aproape de Ranopoli. Uranopoli. Este un mare hotel armeniu, celul Turnevuca din Clișură, este hotel. Ținu mare hotel, să știm să câftăm. Eagles Palace. Eagles, vultur, știi, Eagles Palace. Este cu ținții steali, este Ținții steali. hotel. Urbanițăm halki, câftăm mai este hotel. Așa, ne. Acolo este Helena Margarita, lucrează acolo și este, cum zice, are mare hectare. Mare tesi. Mare tesi. Este în două tesi. Protul este cel mai mare și după este Helena. Ok. După alandul ficiorul este la facultate de sărună în limba germană. Este 6 ore și celul valea Hilul va să scapă, după va vedem ce va doar tot. Și pișești cu șețel cu turismul va să lucrează, că șețel zbura este limbi. Panicul nu știm. Este ningă lăsculiu, nu știm ce va să facă. Și Are vorbit Mirachi de muzică? Mirachi de muzică. Proda Hilmea, îndăra nică, zice eu, voi să înveți armonica, nu știu cum știți voi. Yeah. Nu acordeon, alandul, electricească. Yeah. Deci nu vrei văr altul instrument, nu, toată eu ești voi, marișeaște. Again. Propărnie văr 3 ani, duci acolo la un dascăl, un viță, te joacă, te zbată, dar apoi fugi mirachea, o stămăți armașii și instrumentul, duci și armonie, duci și retuți. Hilnea landu te mesi, nu vrea să aibă de ceva instrumente de aftare. Nu are vorbit. Maniclu, a câțești fluiară, a câțești clarinul vără 2 ani, după este mății să țel, nu-l vrea. Este greu astăzi, piciorului, să învețe un ahtare instrument cu muzica cea tradițională. Vor cam moderni instrumente. Cu armonică și cu buzuchi și cu ahtare. Ei vor cam multe
Kendiți aceli kșeni, cum să zici Je. mai nindi. Cu Zoria nu-și face ceva. Ea nu este chirută, bazină. Bine, poate înapoi, când o va crească și lăgină Mirachea, că am văzut multe ori oameni ce, când trecură ani, câfta rădățenile, se stoarnă înapoi. Nu știu, va vedem. Așa. Hodin ne hărțim mult de moabătea de tora seara, învățăm hăti multe lucruri mușati. Tu bitisit noi tot avem astea întrebări scurti, să ne spui prota, ți zbor armonesc cu țari hari, desi ai vără zbor, ți roaia și mult aproape de gean. Ania, și este mult zborul legătură. Legătura se prinde să avem toți armâinile, să ținem, ei putem să ținem. Că ți să zic aliția eu, că acum vedu armâna mea și limba zi cu zi schiară. Schiară, nu știu cum ți altul putem să adrem. Și trățea să scăpăm, ei putem prinde să avem asta legătură. Asta vrearea și legătura cu armâniții sunt e că tu România, e că tu Grecia, e că tu Skopje, tu Răbinășii, nu știu și eu ce tot. Prinde să avem asta legătură care vrem să ajutăm armaname. Meaș, ca fi un să-și adar cât poate, acolo, știnia, întresura altul CD, Cati una, ca-și bagă unul... Ca fi unul cât poate, cum poate, adară lucru, cum adară și sata Diveria, cum adară și satele de aua. Am grecă multe lucruri lui adra de cafion din noi. Așa, de una chiatră, zbăgăm cafion, o să drăm unde mare. Cafion la partea lui. Aici poate... La partea lui și de apoi și să ne ținem aproape un dealant. Așa. Aceea este cea legătură, să ne aflăm în cu alantul, să ne cunoștem în cu alantul, că avem multe lăguri ce ne adară... Ce ne aduc de adun. Așa. Proache. Avem idei. Și care aș vrea, azi am una htare, am fluiara. Ați ale trei întrebări, nu te lăsăm să fuți fără să ne basni am fluiara. Așa că după întrebarea cu zborul țițarii Hari, este și întrebarea legată de măcare. Deci ai vreo măcare armânească țițarii Hari, ca să nu hibă măcare armânească, ți măcare țara țeia. Ai o care ori exprimare. Eu pistipsesc că armâinile dai mai avea cu carnea și cu pita și cu laptele, aveam voră mare care floare dat. Și eu mergesc cu multă carne, sulă. Miel, cucurețuri, răhtate, toate mergesc cu multă. Și de apoi, pită rămânească, care să măți pită, care nu ai măcată pită, nu ai măcată ceva. Așa pistipsesc. Că pitele că ți adoară armăile, nu adoară ceva. Și cu cașlu, știți, tot este. Va plictisim de apoi și cu niheamă iho de fluiară. Să ne spui și cântic luai tine mult aproape de geanții, cântic țari are multul. Care zic tura? Că ai cântat multe. Cântici. Ania merișește mult un cântic instrumental, este mare zboare. Așa. Și este din Perivoli. Este corul mare, ce joacă. Perivoli este maș în Perivoli, la corul mare, joacă un cântic instrumental. Așa. Nu cântă cu gură. Să mă rinăși mic și el, toate vlohori cântă cu gură, corul cel mare. Perivoli este melodie, este cânic, zice. Cânic este
locul acel de perivoli. Locul. Știți de este numația câinic. Afară de perivoli, este un din afară de perivoli. Atunci, în afară de perivoli este padea, la câinic, așa zic perivolească. Acolo se semena câinici. Câinic, vă zic că este un liliție, umadara este un fumă cu țigară, ține bun, hasis, opiu. Nu zic. Și acolo se semena multă ahtare liliție. Și zicea de atunci, eu vă nițem la câinic. Și rămas numai la câinic și porul și melodia lui nu mai este de locului. De acolo. Și este un joc se joacă tu ții zoo de stămărie? Nu de stămărie, perivoli au pânigirul la stăvineri. La stăvineri. Se sprijiniți de lunar. A lunar. Se sprijiniți de lunar. Lipsește să ne vără oara acolo. Nu ai dus în perivoli? Mi-am dus, nu mi-am dus tu este zoo, nu am văzut atunci, la stămărie, că te duci acolo, doar bun pânigirul și acolo. Și avdela și deci două, tu ți rămâne dar pânigiri bun. Și tora cum zisim, tu bitisită, care ați vrei să ne spui în războr, timutritoria noștri și care ați nu va te lăsăm să bați neheamă fluiarat loc de zboară. Oameni se hin de dună, este seara, părea, voi zic să aibă tine tu bani la lor și bă buni oameni, armâni buni, și este legătură, cum zici, măninde, prinde ca fi un șucaftă, așa crească. Așa. Și când o geniți că trauații pe gârții și vreți să ne aflăm de aproape, vreți ajutor, vreți să ne căstați și îi dați-ne hăbare și putem noi vă drem. Că și prinde, și peste psisul. Serios, idia minduiare și viaua, te armănie, așa prinde. Așa prinde. Cu harau, când v-ați spus, când v-ați zorei, te așteptăm cu harau, să te avzăm cum bați clarina. Amatora seara va te avzăm niheamă cum bați fluiara. Cu mare harau. Vă văd cum când chirăzești, cu chirăzeați, știți care era chirăzeați, vărchiro, și papul de moment, totuși de moment, nu știți ani, și fiați chirăzii, și ești un dea de ți-a mirachea cu chirăzești când se merisești cu multul. Avziți-vă. Vine viara și promoveara, și vă nițem tu locul la nostru, este cunoscut, seama zboarele. Când bine. Nu para sav de foti, nu știu că ți este niheamă problemă, nu sav de geni. Vai care ați niheamă, nu sav de, care ați posti ți niheamă largo, vai, masti ți niheamă largo de microfoni, nu duchesc cu desi va sav de cama geni. Ma largo? Așa, îți vedem, desi va sav de cama geni, așa, îți vedem. Ei să scoți șațele de tu urechi, căștile. Îți vedem, desi va sav da și cama geni. Fără sav de gene, magine. Scoate ațele de la căști, scoate la telefonii, scoate
vini e varaș premovea aralele vini e varaș premovea mohinele snadu o țem tolo yo plano o strolele snadu o țem tolo plano nostru oile la cloio oși bate poilovea arale la cloio oși bate poilovea Chirăgestile sunt molto mari, quando cazzo per Molto mușat, care sunt molto foti, șturlia asta de cântare, acolo asta și traptul, este de una mușuteață aforia, care stă mult, s-a văzut mult ghinea și ți cu boața, cu fluiera era cam azorii, Nu știu cât e, de tehnologie ftișe asta. Nu-i zorițiva, s-a văzut mult mușat cu boața, și este Timirachi, care stă mult unica o oară. Și iar ați zic, ne cârsim mult, că abia mai este mai bete tora seara, tu a hurchita Dian și să urăm și ațăia să ai un an ambar bun, cu tuti bunesli și mușutesli, titini, titai fați și soiați. Ferios. Ευχαριστώ molto și gine și eu mi fersi și fersisesc cu molto este mare tiniște eu și harau mare trășim stă seara de dun cu voi, de dun cu armana mea, de tu România și Ucedot și așa peste cu schimb toți gene, să n-aibă Dumnezeul gene, an bun și avem cu sănătate și cu ferei peste cășii noastre și andamos bună. Să ne aflăm de aproape, să trecem bine când vom afla. Și timuditoria noastră. Vă baș, noapte bună. Serios, timuditoria noastră, seară bună, vă ne vedem iara, alantojoi cu alto aspi. Fiind gine. Gine, știți gine.